Bună ziua frumoși mei pești, bine ați venit dragii mei, astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în pești, pentru luna septembrie bineînțeles. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare categorie pe care o vom dezbate astăzi și vă recomand în același timp ca întotdeauna să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem cu iubirea, cu cei care aveți deja o relație, căsătoriți sau nu, nu are importanță, dacă aveți o relație de cuplu. Aici vorbim despre voi, să vedem care sunt mesajele principale ale lunii septembrie în ceea ce privește relația voastră și ce povestioară vor să ne dezvăluie cărțile de tarot. Hai să vedem. Începem. Primul mesaj pentru voi. Reconsideră. Interesant mesaj. Cere ajutorul. Tot văd la voi mereu această carte, dragii mei pești, n-ați ieșit încă din cerc. Iartă-te. Accentul este pe tine, să te ierți. La capătul cărților, fă pasul. Fă pasul, poate că ne spune fă pasul și cere ajutorul. Poate la asta se referă. Este o situație în care tu poate ai dat cu băta în baltă. Nu știu. Pentru că aici iartă-te este despre tine. Iartă-ți un anume comportament, o anume perioadă în care poate n-ai făcut lucrurile cum trebuie, n-ai fost mai atent la partenerul de cuplu și meditează un pic aici, reconsideră. Meditează la comportamentul tău, îmi vine să zic. Nu știu dacă e neapărat vorba despre comportamentul tău în particular sau dacă este vorba aici despre a reconsidera relația ta. Meditează asupra relației tale, nu asupra ta sau neapărat sau asupra partenerului, ci a relației în totalitatea ei, da? Dacă sunt lucruri care trebuie iertate în relația voastră, mergeți aici cu cere ajutorul, mergeți la terapie, dragii mei, faceți ceva, nu mai stați degeaba. Vom vedea ce vor să ne spună cărțile de tarot și să vedem cum conectăm aceste mesaje la ele. Hai să vedem. Pentru peștii care au o relație, luna septembrie 2024. Pași de spade, judecata și soarele. Cine caută, găsește, îmi vine să spun aici. Pajul de spade este micul detectiv, este cel care caută, care nu stă pe degeaba. Are o intenție aici, acest paj de spade. Pajul de spade poate fi energia ta, poate fi energia celuilalt care tot cotrobăie pe undeva prin relația voastră sau tot caută ceva. Să găsească o rezolvare, pentru că aici terminăm cu soarele. Cineva vrea să se elibereze de ceva. Cineva caută niște soluții pentru ca această relație să se renoveze, să se transforme într-un fel sau altul și să ajungă din nou, poate la o împăcare aici pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba aici despre faptul că ești în gardă, ascunzi anumite lucruri sau ești mai reticent, da? Ești foarte pe apărare aici, pe protecție și judecata și soarele, e ca și cum ți se spune, ajunge cu atât de multă protecție, pune mâna și eliberează, spune ce ai de spus. Atât spadele cât și bâtele în tarot ne vorbesc despre comunicare. E vorba despre o schimbare de percepție aici cu judecata, poate până acum nu ai judecat cum trebuie, poate nu ai făcut lucrurile cum trebuie sau poate nu s-au făcut lucrurile cum trebuie, dar acum e momentul să ne iluminăm, e momentul să începem să nu mai stăm în gardă și să ne ascundem după deget, ci să ne iluminăm, să ne trezim ca să putem să vindecăm, dacă e cazul,
să ne putem împăca, să, nu știu, aici conotația mesajelor este amplă, da? Nu vorbim de un singur caz, aici vorbim despre mai multe cazuri. Pentru unii dintre voi poate fi să nu vă mai ascundeți după deget și să puneți mâna să vă deschideți și să vorbiți, da? Să puteți să ajungeți aici, să iertați anumite lucruri sau să se ierte lucruri în această relație. Dacă nu puteți, informați-vă aici și căutați ajutor. Nu știu cum să spun altcumva. Da? 8 de monede, cavaler de monede și 8 de cupe. 8-ul de monede este o carte a detaliilor, a atenției pe detalii, a eforturilor pe care ar trebui să le depunem, dar în același timp este și o carte a perfecțiunii. Atenție pentru cei care vă regăsiți în această nevoie de a fi totul ca la carte. Nu există perfecțiune nici în persoane, nici în relații. Fiecare relație are nevoie de muncă intensivă, perseverență, are nevoie de eforturi ca să ajungă la satisfacție, pentru că aici nu există satisfacție. Unii dintre voi nu sunteți ok în relația voastră, poate a devenit monotonă, poate a devenit plictisitoare, sunt anumite lucruri pe care poate, eforturile nu s-au depus sau s-au depus foarte puțin. Cavalerul de monede este unul dintre cei mai lenți cavaleri și eforturile poate au fost mici. Vrem să trăim așa o relație frumoasă, fericită, perfectă și așa mai departe, dar noi avem aici niște gărzi foarte mari pe care este momentul să le vedem. Avem probleme cu rutina, avem probleme cu munca, nu vrem niciunul dintre noi să depune mai mult efort decât depune celălalt, deci aici mare grijă la cei care vă regăsiți, e moment de trezire, e momentul să vedem ce facem fiecare dintre noi în relația noastră, da? A te ierta. Acum împăcarea asta cu o judecată poate vorbi despre iertare, dar nu iertarea asta te iert și gata și nu, e vorba de a recunoaște. Dom'le, în loc să stau să judec, pentru că judecata în sine ne spune, stăm și judecăm, dăm din gură așa, uite așa, toată ziua, bună ziua, stăm, îl căutăm pe altul peste tot și în buzunare și în fundul, dacă vrei, și în telefoane și pe peste tot, că bănuim noi nu știu ce și stăm și judecăm. Stăm și îl criticăm sau stăm și spunem cine știe ce verzi și uscate, că așa ni se pare nouă că e bine să facem. Dar stăm în zona noastră comodă și nu facem niciun efort, dar vrem să fim fericiți. Da? Despre asta e vorba. Dacă nu știm să rezolvăm problemele și avem această gardă și avem această, hai să spunem așa, predispoziție de a-l critica pe celălalt în loc să a-l critica pe negativ. Dacă e să fie critică, trebuie să fie critică constructivă aici cu soarele, da? Deci nu mai e momentul să începem să continuăm să distrugem relația, ci să o construim, dacă insist mereu să spun în etalările mele, dacă ai cu cine. Da? Țineți cont că este o etalare de cupluri care se poate citi viceversa. Poate, aici vorbim despre partenerul tău și nu despre tine. As de cupe, cavaler de monede și temperanța. Aici există toate șansele ca mulți dintre voi să reparați această relație, mulți dintre voi să reușiți să treceți, să vindecați, da, aspectele negative din relația voastră, din fiecare dintre voi, dacă sunteți sau dacă conștientizați, mai bine spus, care sunt acuzațiile care vi le aduceți unul celuilalt. La capătul cărților 5 de spade, lupte,
lupte și certuri și agitație. Avem energii de cavaleri aici, sunteți amândoi în același, pe aceeași, cum se zice, la aceeași înălțime, să zicem, da? Nu e o diferență între voi de unul e mai matur și unul e mai zburdalnic. Nu. Aici unul e mai serios și unul e mai zăpăcit, da. Diferențele între voi astea sunt. Dar maturizarea este aceeași. Nu e că unul e mai matur și unul e mai infantil. Nu. Sunteți amândoi la fel. Acum, ambele persoane au părțile lor negative. Cavalerul de monede, partea lui negativă este lenea sau complacerea. Mă complac în situație, de ce să fac mai multe eforturi dacă merge și așa? Este foarte comod. Și dacă face vreun efort, îl face, dar face azi un efort și mai face unul peste 2 luni, 3 luni. Da. Nu e foarte... El e perseverent. El când face ceva, face bine. Dar ia foarte mult timp să se miște din loc. Și de aia este caracterizat între ghilimele ca fiind leneș. Ăsta e foc și pară. Ăsta când îl apucă crizele de nervi face ravagii. Zice tot ce îi vine la gură. E foarte impulsiv. Critica ar putea să fie la adresa celuilalt, dar amândoi să vă criticați. Unul critică, ăsta care e serios așa și mai leneș, să-i zicem așa, critica lui este: păi uite-te la tine că tu ești cu capul în nori, că tu nu ești serios, că tu nu ești, nu știu, habar n-am, nu-mi dai încredere. Altul zice: păi tu ești prea în zona ta de confort, nu te scoate nimeni din casă, m-am plictisit de tine, bla bla bla. Ăsta zice multe atacuri de genul ăsta la celălalt. Da. În momentul în care noi vedem, conștientizăm bubele din capul nostru, că bă, stăm și ne certăm așa ca chiori, în loc să punem una să facem treabă reală în fiecare zi, câte un pic, ca să ieșim din zona noastră cunoscută, din plictiseală, din rutină și așa mai departe, când ne trezim în sfârșit și ne dăm seama că nu am făcut bine niciunul dintre noi, uite că putem să începem acțiunea, lupta dacă vrei, pentru a restabili calmul sau liniștea, pacea. Hai să facem treabă, să echilibrăm relația asta pentru că încă ne iubim. Da. Contextul acestei povești depinde foarte mult pentru că insist să spun, dacă ai cu cine, aici se poate ajunge foarte, foarte bine la un echilibru dacă încă există între voi iubire, voință și, hai să spunem așa, dorință de a învăța cum să ne repunem relația pe picioare. Inclusiv să ne informăm, de ce nu, să mergem, să cerem ajutorul, să facem terapie. Pentru că asta ne poate ajuta să înțelegem că iubirea are nevoie de eforturi. Da? Sau nu iubirea. Relația de cuplu are nevoie de eforturi și de alimentare. Nu putem așa să stăm toată ziua la Netflix și să vrem, Doamne, uite, asusa de cupe și vrem și soarele ăsta. Vai, Doamne, ce mult vrem noi să ne iubim, dar de fapt stăm toată ziua și mâncăm semințe. Despre asta e vorba, da? Acum, dragii mei, ideea este asta. Cine are cu cine... Luna septembrie este o lună în care se va trezi
și vor pune osul la treabă și în loc să stăm să ne certăm, mai bine hai să învățăm cum să ne iubim din nou. Cam asta este ideea, pentru că șansele sunt foarte mari dacă se iese din zona de confort, din plictiseală și din monotonie, să se ajungă din nou la echilibru. Și aici vorbim despre un compromis. Aici este vorba despre dacă ne compromitem împreună să facem. Aici nu e vorba de eu fac 50% și tu faci... Nu, eu fac, nu știu, 70% și tu 30%. Nu, trebuie să existe un echilibru. Da? Este o carte de echilibru. Aceste lichide, focul și apa, se îmbină. Vorbim despre cât pun eu, pui și tu aici, ca să ne compromitem, da? Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Mesajul de reconsideră e aici, ăsta de trezire. Reconsideră această relație. Aveți toate șansele să vă împăcați, insist, dacă ați fost, nu văd distanță. Pentru puțin dintre voi ar putea să existe distanță cu 8 osa de cupe. Dacă n-ai cu cine, nu-ți rămâne altceva decât să vezi cu claritate, da? Decât să stai toată ziua să bănuiești, vezi, Doamne, ce-o face, pe unde o fi, o avea vreo aventură pe la locul de muncă și stai și îți bați capul că dacă ai de-a face cu o persoană, aici avem săgetător leu. Săgetător leu ar putea să fie unii dintre voi. Sau o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Și în loc să stai tu așa cu gândul toată ziua, bună ziua, să-l bănuiești și să-l cauți pe peste tot și să știi de fapt că ai de-a face cu un jucător aici, da? Aici e vorba de liniștește-te, pune mâna și trezește-te, vezi cu cine ai de-a face și vezi dacă mai merită să mai tragi acolo cum poți tu, da? Că poate doar unul dintre voi doi depune eforturi și celălalt e așa, pe cal în căutarea iubirii eterne. Poate fi și asta, da? Că ești tu, că celălalt, țineți cont că se poate citi viceversa. Cam asta este ideea. Decât să mai stau să mă cert sau să-mi bat capul și să stau stresat toată ziua cu telefonul, să-l caut prin telefoane, prin buzunare, mai bine mă eliberez, îmi văd de treaba mea și așa, în liniște și pace, uite, mă duc eu și îmi caut iubire și satisfacție nu în altă parte, că te duci într-o relație în alta, ci mă duc, Domne, să mă eliberez, să mă liniștesc și după aia văd eu unde mă duce viața, da? Cam asta e ideea. Nici nu trebuie să ierți la infinit aici cu acest mesaj de iartă-te sau iartă, da, pentru alții dintre voi. Nu e vorba de a ierta la infinit, e vorba de a face ceva, de a trece la acțiune, de a face un pas. Da, hai să vedem. Codependență, da, poate fi pentru unii dintre voi atașament emoțional, v-ați complăcut în această relație, este zona voastră de confort, e complicat să ieși de acolo dacă n-ai cu cine, dacă ai cu cine, rutina asta pe care o vedem poate fi din cauza asta, ne-am acomodat atât de bine și suntem atât de, hai să spunem așa, sunt atât de dependent de, de relația asta încât nici nu îmi iese să fac mai mult, dar nici nu vreau să plec de acolo. Da? Atenție la acest aspect. Căsnicie. Acest mesaj a ieșit la încă 3 zodii, deci e clar că despre cine ne vorbește este despre persoane căsătorite. Sunteți căsătoriți. Iubește-te pe tine în primul rând. Acum, nu știu ce legătură are iubirea asta de sine. Depinde foarte mult despre ce vorbim aici. Dacă vorbim despre tine că tu ești cel care... Pentru că aici dacă tu ești codependent, atenție, nu înseamnă... Codependența înseamnă nevoia de a rămâne lipit de celălalt.
Și atunci nu există iubire de sine, pentru că e ca și cum eu nu pot să trăiesc fără persoana asta, da? Gelozia sau faptul că îi cauți prin telefoane, prin buzunare și cine știe, pe rețelele sociale și așa, nici asta nu e iubire de sine. În contextul ăsta putem să vorbim că acest mesaj are relevanță, da? Dacă vorbim despre celălalt caz în care, domne, încă există iubire între noi, da, uite, ne-am plictisit așa și nu prea facem eforturi niciunul, dar ne trezim la timp, da, și cerem ajutorul, probabil că, de ce nu, înainte să ajungeți la terapie de cuplu, ar fi mai bine să faceți terapie individual, ca să ajungeți fiecare dintre voi, da, să fiți, hai să zicem așa, stăpâni pe voi, ca să puteți să progresați în această relație sau să o repuneți pe picioare, da? Cam despre asta este vorba. Foarte interesant cazul pe care îl vedem. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Trecem la cei singuri. Ok, hai să ne aranjăm aici frumos uneltele. Să vedem pentru peștii singuri. Când spun singuri, vorbim despre burlaci, separați, divorțați sau văduvi, pentru că a tot fost o întrebare la o altă zodie, nu mai țin minte la care, că observă că nu spun nimic despre văduvi. Dragii mei, și voi intrați în aceeași categorie cu cei singuri, nu pot să fac mai mult decât fac, încercați să captați mesajele pentru situația voastră, cam asta e, dar voi faceți parte din aceeași categorie de singuri, da? Hai să vedem, peștii mei frumoși, voi cei singuri, cum arată luna septembrie din punct de vedere emoțional, sentimental pentru voi. Încredere, primul mesaj. Libertate, frumos, și avans. La capătul cărților avem misiune. Voi sunteți trimiși în misiune către voi înșivă. Este vorba de a face a avea un obiectiv foarte clar. Misiune înseamnă, domne, am de gând să fac ceva sau să înțeleg că misiunea mea pe acest pământ este să cresc, să avansez, să mă exprim liber, să învăț să am încredere în mine. Misiunea ta în această lună, dragă pește, tu cel singur, este să începi să faci munca personală cu tine însuți. Ești un semn zodiacal foarte perceptiv, îmi vine să spun. Ideea este cu percepțiile, pentru că de foarte multe ori nu e că ne înșelăm când ascultăm ce ne spune mintea, inima și așa mai departe. Nu băgăm în seamă. Avem foarte multe, peștii au foarte multe simțuri dezvoltate pe care habar n-au că le au și nu le înțeleg. Tu când percepi ceva, acea situație, acea vibrație pe care o simți vrea să-ți spună ceva despre tine, despre viața prezentă, despre ce se întâmplă în viața ta în momentul ăla. Misiunea ta asta este să ajungi să devii încrezător, aici avem încredere, da? Să fii încrezător în ceea ce percepi sau să crezi în ceea ce percepi, pentru că te ajută să devii acea persoană care să se exprime într-un mod liber, să-și trăiască viața așa cum își dorește, indiferent că vorbim despre faptul că vrei o relație de cuplu sau nu. Aici e vorba de a fi împăcat cu tine, da? Pentru că te ajută să avansezi, să rupi ziduri. Dacă ai frâne într-un fel sau altul și intri pe această cale a misiunii tale către tine însuți, să crezi în ceea ce percepi, aici vedem un avans foarte clar în viața ta.
Da. Hai să vedem ce spune tarotul. Să vedem cum putem conecta aceste mesaje la cărțile de tarot. Roata norocului. Rege de bâte și rege de spade. Roata norocului este un ciclu interminabil. E o roată care se învârte și se învârte și se învârte și te văd învârtindu-te în această roată lângă o altă persoană. Aici, pentru unii dintre voi poate să fie o persoană într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, pentru alții dintre voi într-o zodie de foc, Berbec, Leu sau Săgetător. Nu se termină roata asta, du-te vino este această relație, să zicem, dacă există o relație. E ca și cum, dacă tu te învârți în cerc, eu deja văd conexiunea cu aceste mesaje, prime mesaje care au ieșit, dacă tu te învârți în cerc cu o persoană care, vorbim despre cei singuri, nu știu cine e persoana asta, poate fi un prieten de-al tău, poate fi o persoană cu care ai o relație sporadică, din când în când vă vedeți sau sunteți prieteni cu drepturi, cum se spune, nu știu dacă în românește e corect așa, dar aici există un du-te vină între tine și o persoană și aici primele mesaje care au ieșit îți spun că tu trebuie să te încrezi în tine ca să poți să-ți recuperezi libertatea și să avansezi, să ieși din ciclul ăsta, să ieși din cercul ăsta în care, hai să spunem așa, că ți este comod, mie îmi vine să spun, nu știu de ce simt să-ți transmit asta, da? E momentul să începi să avansezi, să ieși de roată. Cam asta simt aici să zic. 6 de monede. Turnul. Și cavaler de cupe. Acum nu știu dacă vorbim doar despre o singură persoană sau aici vorbim despre două persoane. Ori tu ai o aventură cu două persoane în același timp, adică e ca și cum, domne, eu nu mă pot opri din cercul ăsta. Când ajunge la ceva serios, poate nu e vorba despre o repetitivitate cu aceeași persoană, atenție, poate fi modul în care eu repet un tipar de relații și aici vedem că e posibil ca în luna septembrie să faci tot la fel cum ai făcut și până acum. Apare cineva în viața ta, poate fi cineva din trecutul tău cu care ai avut deja o relație cândva sau o aventură sau ce-o fi fost, reapare în viața ta și intri din nou în contextul acelei relații. Dar aici eu simt că la tine este ceva repetitiv în tine. Tu repeți și intri întotdeauna în relații în același fel, în același model de relație. În momentul în care acea relație devine un pic echilibrată sau dă să arate că devine serioasă, la revedere aici cu turnul. E ca și cum e momentul ca tu să vezi tiparul tău de comportament sau tiparul tău de relații pe care le ai. Cavalerul de cupe este un romantic, cavalerul de cupe este un etern îndrăgostit. Dacă tu ești genul de tipar de pește etern îndrăgostit aici, ce să zic, nu știu ce cauți să asculți acest video. Pentru că aici vorbim despre, eu încerc să mă conectez la persoanele care sunt singure, dar vor o relație. Și aici eu nu văd persoane care vor, văd persoane care distrug în momentul în care ceva devine serios. Da. Sunt persoane jucătoare sau eterni îndrăgostiți care nu-și găsesc acel
acel suflet pe care ei îl caută, nu-l găsesc în nimeni, îmi vine să zic. Luna, temperanța și 5 de spade, foarte interesant. La capătul cărților 3 de uite. Wow! Luna ne arată fricile tale, fricile de echilibru și de compromis. Ai ajuns să ai mari dureri de cap și tu, până și tu, cu fricile tale. E ca și cum, băi, dar de ce mi-e frică, mă? De ce mi-e frică, mă, să intru într-o relație serioasă? De ce încep să mă ascund sau încep să mă duc la fund în momentul în care văd că vine ceva serios către mine sau că devine serioasă situația? Până și tu te întrebi pe tine, de ce fac asta? De ce nu pot să ies din cercul ăsta? Acum, eu aș spune că tu nu poți să ieși din cercul ăsta pentru că nu ai privit cu adevărat tiparul tău. Nu ai văzut întregul tablou. Tu nu ai încredere. Mie îmi lasă de înțeles aici mesajele astea că tu nu ai încredere că dacă relația devine serioasă, nu ai încredere că nu îți vei pierde libertatea, îți intră traumele din trecut sau fricile sau poate traumele astea nici măcar nu sunt ale tale. Este foarte complicat să explicăm, nu să explic ce văd aici, ci să explicăm ce simte și cum simte un pește. Pentru că peștii sunt ultima zodie din zodiac și conțin, fiind ultima zodie, ca și cum ei conțin toate semnele zodiacale, toate energiile, da? Inconștientul colectiv poate fi, traumele pot fi colective, nu ale tale, ci ale familiei tale. Tu vii cu un bagaj aici inconștient, din care probabil te învârți în această roată. Acum, dacă tu ai venit cu niște frici interioare, frica de compromis, cu toate că aici observi și tu și zici, de ce, Doamne, fac ce fac, e momentul să începi să privești tablou întreg. Poate de-aia aici misiunea ta este să te vezi un pic pe tine, să-ți vezi tiparul de relații, tiparul de comportament, tiparul de frici acumulate sau dobândite, moștenite și să crezi, să începi să crezi, îmi vine să zic, că dacă începi să ai dorința ca viitorul tău să se schimbe, prima schimbare, bineînțeles că nu avem cum să o așteptăm din partea altora, ci schimbarea vine, este responsabilitatea noastră să vedem că noi trebuie să, da, aici să vedem cu turnul, să ne iluminăm și să vedem că schimbările trebuie să le facem noi. Să nu mai luptăm împotriva compromisului, împotriva echilibrului, împotriva relațiilor serioase. Schimbările pe care le putem să facem, pe care putem să le facem, în primul și în primul rând, sunt schimbări de la jucător, de la aventurier, trec la observație. Aici îl avem pe judecătorul suprem, care el este foarte clar, are mintea foarte clară și vede lucrurile așa cum sunt. Și conștientizează, e conștient de reacțiile lui
de tiparul lui de comportament. Când ajung să-mi dau seama că repet același tipar de comportament aventurier și când devine serios, dau bir cu fugiții și distrug, atunci este momentul să intervină această energie a regelui de spade în care să mă judec, dar nu să mă judec ca să mă critic, ci să-mi judec comportamentul și să zic așa nu. Renunț, da? Renunț la acest comportament de jucător și mă las, intru în relații, cu toate că mi-e frică, ca să văd dacă ajung la un compromis, ce atât de rău se poate întâmpla de stau eu și îmi bat capul atâta. E momentul să depășești, îmi vine să spun, da? Să ai încredere în tine că vei putea depăși această frică de a intra în relații stabile, crezând aici cu credință, e vorba de această credință în mine și în viață sau în persoane, că nu îmi voi pierde libertatea, ci că mai degrabă mă va ajuta să ies eu din acel cerc, să avansez, să ies din ciclu. Da. Foarte profundă etalarea voastră, dragii mei. Pentru alții dintre voi, atenție, e posibil aici să vină din nou, vorbim despre revenirea cuiva, dacă vreți așa pe simplu, revenirea cuiva cu care ați avut o relație în viața voastră în această lună, o persoană căreia tu ar trebui să îi, hai să zicem așa, dacă nu te încadrezi în prima variantă, o persoană care, de ce nu, ți-a promis că o să fiți împreună și la un moment dat a rupt relația, a dispărut. La tine, în momentul de față, este momentul să fii trezit, să deschizi ochii față de această persoană care se întoarce în viața ta, ca să vezi, nu să vezi intuitiv, pentru că aici despre asta e vorba, cognitiv, dar și intuitiv, să vezi intențiile acestei persoane. Pentru că există posibilitatea să te, hai să zicem așa, să te vrăjească într-un fel sau altul. Aici vorba dulce mult aduce. E posibil să vină așa foarte dulce către tine, cu vai de mine, erai cea mai perfectă persoană pentru mine, să-ți spună lucruri foarte romantice aici. Și să te bage din nou în ceață și să crezi din nou că ok, mai dau o șansă, ne împăcăm și așa mai departe și după aia să ajungi din nou într-un 5 de spade. Să ajungeți tot la conflicte și după aia să ai dureri de cap, să-ți pară rău că i-ai dat o altă oportunitate acestei persoane. Atenție la cei care vedeți că se întoarce cineva din trecut în viața voastră, aici e momentul să fiți treziți de-a binelea și să vă ascultați intuiția aia, pentru că vă va spune dacă puteți sau nu să aveți încredere în persoana asta, dacă puteți să vă asumați sau nu, sau dacă merită să vă asumați din nou reîntoarcerea acestei persoane în viața voastră. Și dacă intuiția ta îți spune că nu, aici libertate și avans, treci mai departe, nu mai sta în, nu te mai întoarce la cel care intuiția ta spune nu, că degeaba te împaci pentru că tot acolo o să ajungi. Dacă vorbim de faptul că a fost o relație de du-te vino și v-ați împăcat, v-ați despărțit de 5.000 de ori, nu mai am altceva de zis. Acum e alegerea voastră și na, voi știți ce vreți să faceți. Dar cam asta e ideea aici, da? Încearcă să fii cât mai echilibrat emoțional, nu te lăsa dus în eroare de cuvinte dulci, pur și simplu, sau de un cadouaș. Nu știu dacă te încălzește foarte tare acest aspect. Dar na, hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi.
Cert este că aici este vorba de a nu-ți pierde libertatea și de a avansa, a ieși din cerc aici, cu roata norocului. Pasiune. Interesant. Da. Hai să vedem altceva. În curând, contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Gândirea pozitivă și credința îți vor aduce iubirea. Acum, dragii mei, dacă aici vorbim despre faptul că tu ești o persoană, după cum am spus mai devreme, ai acest tipar de comportament în care intri în relații doar de aventură și când devine serioasă ai rupt relația, aici este vorba despre faptul că poate da, tu ești un jucător care vrea doar libertate, nu vrei nimic serios, atunci suntem în pace și probabil că în această perioadă vei avea, uite, de ce nu, 2 persoane deodată în patul tău, dacă asta vrei, da? Ce să zic? Nu te văd căutând iubire neapărat, mă rog, nu mă refer la iubire, nu te văd căutând relație stabilă pe voi, cei din această categorie. Așa că nu are sens acest mesaj de contemplează-ți viața amoroasă cu optimism, pentru că e vorba doar despre iubire pasională la voi și atât. Pentru ceilalți care se întoarce cineva în viața voastră, dragii mei, în curând zice că se întoarce, e posibil ca tu să simți din nou acei fluturași în stomac, dar mie vine să spun că nu este cazul să-i simți, ci trebuie să îți simți intuiția ce vrea să-ți spună și să ai mintea foarte, foarte clară, viziunea foarte clară în ceea ce privește această persoană și să-ți contemplezi viitorul, că de ce nu pe viitor poate apărea cineva în viața ta, dacă, bineînțeles, rupi odată învârtirea asta în cerc cu persoana asta. E momentul să avansezi către altceva, îmi vine să zic la voi, nu știu de ce. Na, nu mai am altceva, dragii mei. Am terminat cu secțiunea iubire, hai să trecem la bănuți. Să vedem cum se arată luna septembrie pentru voi pe plan financiar. Da, îmi cer scuze, acest set de cărți nu l-am folosit, este foarte alunecos și știu că poate să facă multă gălăgie, dar na, hai să sperăm că nu v-am spart urechile, timpanele. Pentru pești, septembrie 2024, finanțe, bani, job, carieră, tot ce vrea să ne arate. Oi, stați așa că încă nu sunt obișnuită cu aceste de cărți, că l-am folosit puțin. 2 de bâte, foarte frumoasă imagine aici. Planuri noi, probabil, pentru unii dintre voi. Sunteți ambițioși sau ar trebui să fiți ambițioși. Marea preoteasă și regina de cupe. Este vorba despre o ambiție pe care o ai, un proiect foarte de suflet, îmi vine să spun. Te văd cu o încredere foarte mare în tine. Îmi place ce văd. Te văd foarte liniștit, calm. Nu cred că te grăbești să te îndrepți către acel proiect. În momentul de față este la nivel de ok, am făcut, nu știu, niște pași și am ajuns în momentul ăsta să am ceva pe plan financiar, ceva al meu sau să am un job care îmi place și așa mai departe. Și totuși îmi doresc mai mult. Ce fac este că, bineînțeles, încep aici cu marea preoteasă în poziția asta, e ca și cum ar fi Cleopatra, zici că e, da,
foarte încrezătoare și foarte ascunsă, să zicem așa, pe o parte. Ea deține multe secrete, poate ai mai multe planuri deodată și de ce nu? Nu spune încă la nimeni, nici măcar persoanei iubite, îmi vine să zic. Nu știu de ce. Cu regina asta de cupe aici, e ca și cum e al tău, e în sufletul tău proiectul ăla, centrează-te, ai răbdare cu tine ca să poți să faci planul bine, da? 2 de bâte. 7 de monede, 10 de spade și roata norocului și aici. Șaptele de monede este o carte a investițiilor care încep să dea roade sau este o carte a răbdării. E ca și cum, dacă aici te văd răbdător și calm și așa mai departe, aș spune că în continuare vrea să ne spună că ai răbdare. Ideea este că e posibil pentru unii trebuie să pierdeți timp aici. Roata norocului este o carte a timpului, este o carte inclusiv a răsturnării de situații, a schimbărilor. Și aici doar tu poți să schimbi situația dacă te regăsești în pierderea timpului. Pentru că avem o persoană care nu e tocmai ok din punct de vedere financiar. Avem 10 spade aici, dar uite, stă și citește o carte. Ca și cum lasă cititul și pune mâna și fă ceva, mișcă-te. Pune-te în mișcare, pentru că stai și contemplezi și analizezi prea mult și nu faci nimic altceva decât să te informezi sau să citești și nu-ți merge treaba pe plan financiar, cu toate că tu ești aici foarte liniștit, da? Fă ceva, pune-te în mișcare, schimbă macazul, nu mai citi, nu mai învăța dacă vorbim despre asta, pentru că Marea Preoteasă ne poate vorbi despre studii, nu mai învăța, ci pune mâna și începe mișcarea practică. Eu zic că ai cunoștințe deja, pune mâna și fă. 3 de spade, 3 de bâte și 9 de cupe. Uite aici proiectul tău care ne poate vorbi de faptul că poate vedea lumina zilei în curând. Această persoană e gravidă? Ceilalți aici sărbătoresc, beau, aplaudă, e ca și cum aici avem focuri de artificii, e ca și cum dacă tu vei scoate la lumină această creație pe care o ai acolo în tine, da? Că tu vrei mai mult, o ții aici în tine în secret, proiectul ăsta îl ții acolo și dacă tu nu-l mai ții în tine și îl scoți, da? Văzând aici, 3 de bâte este cartea vizionarului, tu ai o viziune, tu știi foarte bine ce-ți dorești, unde vrei să ajungi. Vrei să ajungi la focuri de artificii și să ajungi să te să fii prosper și așa mai departe. Dar nimic nu se poate împlini în viața noastră, dragii mei, dacă stăm degeaba, dacă ne doare că nu ne vedem dorința împlinită, dar nu facem mișcare. Da? Aici e vorba despre asta. Nu mai pierdeți timpul, puneți-o în acțiune, analizați foarte bine care ar fi pasul următor, lăsați fricile, pentru că poate fi aici frică, nu vă mai fie frică, începeți să vizualizați cum să ajungeți să scoateți din voi acea creație. La capătul cărților avem 2 de spade. Amând de mult. Ceva în tine urlă aici. Nu vine să zic. 2 de bâte e o carte a dorinței. Vreau mai mult, vreau mai mult, vreau mai mult. Știu că pot mai mult pentru că am învățat. Dar îmi este frică. Poate frica de eșec ar putea să fie pentru unii dintre voi. Frica de eșec. Când stăm în sentimentul de frică de eșec, nimic nu avansează în viața noastră. Oricât de multe dorințe am avea, da? Aici depinde ce meditezi tu aici. Meditezi pe negativ sau pe pozitiv? Vezi lucrurile cu frică sau cu speranță, să zicem așa, da? Că aici tu ești cel care are această creație înăuntrul lui.
Nu mai amâna. Hai să vedem un mesaj de la oracol. Nu e suficient să fim ambițioși. Nu e suficient să avem cunoaștere sau școli sau așa mai departe dacă nu punem în practică ceea ce am studiat și ce am învățat. Nu e suficient acea ambiție despre care vorbeam dacă ne este frică să ne mișcăm din loc. Și doar stăm așa să așteptăm să vedem oare când o veni momentul potrivit. Momentul potrivit nu vine niciodată. 3 de spade. Dacă noi nu facem ceva. Foarte interesant. Nu mai pierde timpul. E singurul lucru care îmi sună în cap. Animale. Wow! Înțelegi animalele și comunici cu ele intuitiv. Crede în ghidul tău interior. Aici e ca și cum ceva în tine îți spune că drumul către a face ceva poate are legătură cu animalele. Proiectul tău poate avea legătură cu animalele. Aici avem un cățel. Poate e vorba despre, nu știu, poate ai studiat veterinară. De ce nu? Uite că ai studiat veterinară sau dar te simți nesigur pe tine să îți pui un cabinet veterinar. Nu știu, zic și o prostie aici, da? Aici zice așa, crede în ghidul tău interior pentru că animalele sunt parte de misiune în viața ta, de muncă în viața ta. Deci tu trebuie să lucrezi cu animalele într-un fel sau altul. Că e terapie cu animale, că este, nu știu, uite aici avem regina de cupe, este o sirenă. Care are legătură cu animale acvatice, care are legătură cu animale sălbatice. Aici avem un, ce e ăsta? Un jaguar, cred că e. Aici avem un leu. Aici avem un cățel. Tu știi. Da. Pești. Dragii mei, pești. Scopul tău probabil că are legătură cu animale și tu stai și pierzi timpul, cine știe în ce joburi, să zicem așa, ai niște studii înalte și ți-e frică să te pui să faci ceva al tău, nu știu, ceva de genul ăsta există în această povestioară. Nu mai pierde timpul. Cam asta pot să zic. Hai să vedem cu sănătatea cum stă treaba în luna septembrie. Măi, ce sar cărțile la voi! Spânzuratul. 10 de bâte. Hei! Îndrăgostiții. De ce te sacrifici atât de mult? Te omori singur, atenție mare. Unii dintre voi sunteți aici într-un plan de am atâtea pe cap, am atâtea responsabilități, încât o să ajung să nu mai știu pe unde să scot cămașa. Mare atenție aici, avem foarte mult stres, avem foarte multă încărcătură a spatelui, dureri de cap pentru unii dintre voi, coloana vertebrală, dar totul pentru că tu vrei să susții o situație care nu mai e nevoie să o susții. Pentru unii dintre voi poate fi din punct de vedere emoțional, aici cu îndrăgostiții, poate fi un parteneriat, ori o relație de cuplu, îți dă foarte multe bătăi de cap, vedem foarte multă apăsare și sănătatea nu este... Sănătatea ți atârnă pe un fir de ață. Ție ți se spune renunță odată la bagaje, la eforturi, la excese, pune mâna și ieși de acolo. Alege drumul mai puțin complicat. Nu-ți mai complica sănătatea, vine să zic.
Unii dintre voi poate că toate aceste dureri pe care le aveți, partea, îmi vine să spun cu capul, e cea mai afectată. Foarte mult stres aici. Renunță la stres. Îndrăgostiți este alegere. Alegerea e în mâinile tale. Dacă tu vrei să ajungi aici la sapă de lemn, din punct de vedere al sănătății, continuă pe același drum, nu pot să zic altceva. Gândește-te un pic. Gândește-te un pic cât de multe probleme de sănătate ți-ai provocat singur, pentru că aici alegerea este a noastră în 10 de bâte. Aici nimeni nu-i pune în cărca acestei persoane 10 bâte. El zice, eu pot, dă că iau eu. Ai grijă să nu te rupi pe la locul de muncă, nu știu, poate ridici prea multe greutăți, prea multe kilograme, vreau să zic. Nu mai faci acest lucru, pentru că o să ajungi, Ia uite, 5 de bâte. Mai dă-le și la alții să facă. Unii dintre voi sunteți singurii care vă asumați anumite, hai să zicem așa, responsabilități și nu vă gândiți la sănătatea voastră pentru că vă sacrificați pentru alții și ăștia la alții stă așa și îi doare la bască cum ar veni de voi. 2 de bâte și lumea, da? Ți se spune, alege, închide o dată capitolul ăsta. Vorbim despre conflicte pe care unii dintre voi, dacă e vorba despre aceste afecțiuni pe care le-am spus, neurologice sau nervoase, stres, foarte mult stres, ai foarte multe certuri cu persoane de lângă tine, că e la locul de muncă, că e acasă, cu familia, nu are importanță, cu partenerul de viață. Vedem că îți este foarte afectat sistemul nervos și ți se spune punct. Uite-te puțin la cine provoacă și nu mai fi tu cel care se încarcă cu tot ce îi se spune. Pot fi bârfe, pentru unii dintre voi vă afectează inclusiv bârfele care se spun la adresa voastră. Dragii mei, trebuie aici să vă treziți și să vă dați seama că indiferent cât de multe lucruri ar spune lumea, gura nu o să-i o astupe nimeni niciodată. Lumea ne spune și cu îndrăgostiții aici, ne spune ajunge. Alege să pui punct relațiilor cu persoanele care te agită, care te stresează, care te scoate din viața ta. Pentru că îți pui sănătatea în pericol. Nu poți să zic altceva. Fii un pic și tu, așa, cum să zic, țâvnos. Pentru că pe tine te văd că te încarci, te stresează tot și ca și cum stai cu dureri de cap și poate cu de-astea, cum se cheamă, comprese reci pe cap și ăștia la alții doare la bască de tine și tu îți bați capul și te doare capul 3 zile la rând. Și aici e vorba despre, da, fi și tu mai ambițios și protejați-te, apără-te, zile și tu vreo 2 la ăia, da? Mai sta așa doar pe tine să te doară toate alea. Poate fi, pentru unii dintre voi. Turnul. Mai multă iluminare ca asta nu ai de unde să ai. As de monede și 5 de cupe. Acum alegerea este a ta. Vedem că poți ajunge mai rău decât ești în momentul de față. Rege de bâte aici. Dacă tu nu preiei frâiele asupra situațiilor care te agită sau a persoanelor care te enervează și toată ziua, bună ziua, acolo să te atâțe și așa mai departe și nu pui punct, da? De-aia zic că tu alegi. Dacă nu pui punct, aici putem să vedem următorul aspect. Eu îmi dau seama, da? Tu îți dai seama aici. Te trezești și tu știi, bă, eu știu că ăștia lasă, dar tu lași de la tine, da, te încarcă. Și tu știi foarte bine și poate zici așa, lasă că, nu știu, mai ales dacă e vorba despre familie, dragi mei, acum sau prieteni sau cine știe, tu ești așa împăciuitor, nu vrei să te ceri cu nimeni, ești conștient de toate lucrurile astea și aici poate zici mereu, lasă că
o să rup relația cu ei, lasă că, dar nu o faci, da? De ce nu o faci? Pentru că terminăm cu 5 de cupe, eu nu am cum să spun că o să fii bine, o să fii din ce în ce mai rău. O să ajungi aici ca și cum monedele ne reprezintă corpul nostru, da? Ca și cum în momentul în care corpul nostru ajunge la colaps, pentru că aici avem colaps, da? Colaps. În momentul în care noi nu ne trezim la realitate, la timp, să vedem că ne distrugem singuri, lăsându-i pe alții să ne facă un calvar din viața noastră și să ne afecteze, să ne distrugă nouă corpul pe dinăuntru, când amânăm, să zicem așa, nu preluăm noi controlul, nu ne ambiționăm să zicem, băi, gata mă, nu te mai las să faci ce vrei tu cu mine, să mă îmbolnăvesc eu, corpul nostru colapsează ca să te facă să vezi că te omori singur, da? Și aici, probabil că unii dintre voi nu veți alege să puneți piciorul în prag până când nu o să ajungeți la pat voi cu depresie, cu habar n-am, nu neapărat ar putea să ne spună boli neurologice, dar de ce nu, da? Deci aici, atenție la ce afecțiune aveți, pentru că putem să vorbim despre asta. Aici e ca și cum ți se spune preia controlul asupra situațiilor cu persoanele care te atâță și îți distrug sănătatea. Punct. Nu pot să mai spun altceva. Pentru că tu vei fi singurul care vei ieși în dezavantaj aici, în loc să le faci pe plac și să zici lasă și că mai las de la mine și de data asta. Nu, domne, nu. Pentru că este în detrimentul tău. Tu vei fi cel care vei ajunge la colaps total, cu turnul aici și cu 5 de cupe, boală curată, nu pot să zic altceva. Hai să vedem un mesaj din acest oracol. Analizează-ți relația. Da. Relația, nu știu, poate cu persoana iubită, poate fi acest mare stres, relația este una toxică, care trebuia ruptă de mult, dar n-ai făcut-o și te îmbolnăvești încet, încet în această relație. Da. Spune așa, identifică o dinamică sau un component a unei relații apropiate pe care o ai, care să fie vital, care este vitală pentru sănătatea ta emoțională și fizică. Această analiză este foarte importantă când ești într-un proces de vindecare și o relație în particular îți provoacă foarte mult stres. Exact ce ți-am spus mai devreme. Dacă relația ta este o uniune sănătoasă, jos pălăria, bucură-te. Dar obiectivul tău este ca relația ta să facă parte, nu, să formeze o calitate a vieții, da? Adică să pluseze relațiile tale, nu să te omoare aici, nu să te ducă la sapă de lemn pe tine. Deci e ca și cum nu mai pune preț pe relațiile care, după cum am zis, nu-ți aduc decât stres. Nu pot să spun altceva. Vă pup, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi, ne vedem data viitoare. Ceau!